Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. O să încep să-ți reamintesc. Biblia este o carte spirituală care ne îndreaptă atenția, ne îndreaptă cunoașterea, conștiința către realități spirituale. Da, poate folosi simbol. Da, poate folosi pilde. Da, poate folosi, dar mereu în spatele, înțelege acest lucru, fratele meu, sunt realități spirituale. Domnul Iisus, zic din nou, spune la farisei, cercetați Scripturile pentru că aveți această credință că în ea, în Scripturile aveți viața veșnică. Zice, dar ele vorbesc tocmai despre mine și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viață. Deci nu instrucțiunile către viață îți dau viață. Primești viața când te duci unde instrucțiunile ți-au arătat. Te duci la Iisus ca să ai viață. Nu poți să stai cu Scriptură și să ai viață dacă nu te duci la Iisus care are viață. Tot așa ne uităm la Scriptură, ne îndreaptă privirea și cunoștință asupra unor realități ca să intrăm în ele. Dar dacă ne limităm doar la litere, la concepte, la simbolul, experiența noastră creștină e săracă. Da, am zis bine, săracă. Este o biserică aceea din Laodicea, care era bogat din punct de vedere fizic, care ajunsese să spună nu are nevoie de nimic, dar experiența ei spirituală, sărăcie. Domnul Iisus zice, tu nu știi că ești sărac, gol, orb. Când suntem așa de orb, să nu vedem realități spirituale despre care Scriptura ne vorbește, experiența noastră spirituală va fi săracă. Și e pentru că avem în creștinismul modern o experiență spirituală săracă, de aceea avem nevoie de multe umplutură. Multe activități de umplutură. Multe lucruri de umplutură. Pentru că sunt lucruri care Dumnezeu nu ne-a zis să le facem, nu ne-a trimis să le facem, dar ne găsim să le facem pentru că undeva este un gol. Și acel gol e pentru că nu am mers în lucrurile adânci. Există locuri, frate, locuri ascunse, unde trebuie să te muți ca să trăiești o schimbare. Samson merge să ascunde la crăpătură stâncii. Dar ți-am zis, astfel de realități, când te uiți, o să le vezi în alte locuri. Te uiți, de exemplu, în viața lui Ilie. Vezi că la un moment dat, Ilie, după ce anunță că nu o să mai plouă, ce face? Dumnezeu îi vorbește și zice, du-te, ascunde-te la Cherit. Ascunde-te la Cherit, du-te acolo. Era un loc ascuns. La fel cum crăpătura stâncii era un loc ascuns. Reprezintă un loc ascuns. Dumnezeu a zis, du-te acolo. Și acolo, în acel loc ascuns, Cherit. În acel loc ascuns, Ilie a trăit lucruri supranaturale. Apa de la pârâ sau din izvor de acolo, ok. Dar ce zici de corb care îi aduceau steak?
Bine, nu zice steak în Scriptură, zice card. Da? Imaginația-mea, ce să fac. Care îi aduceau steak. Dimineața și seara, continuu. S-a întâmplat într-un loc ascuns. Biblia zice, a stat acolo o perioadă. Vezi David care fuge, urmărit de Saul, care va sta chiar într-un loc retras. Se ascunde. Este o realitate spirituală. Din când în când, trebuie să vizităm Cherit. Din când în când, trebuie să mergem, să stăm într-un loc ascuns. Și acum vorbești de realitatea spirituală, deși ieri am vorbit de aspectul unde uneori chiar fizic trebuie să pleci într-un alt loc. Dar acum mă întorc la realitatea spirituală. Când te uiți, de exemplu, în Scriptură, în Geneză, când se vorbește despre... Uite, ok. Ai deja să-ți arăt în Scriptură cât de important este mutare. Da? Apoi continuăm săptămâna viitoare. Măcar să așez această realitate, să nu crezi că este o închipuire din mintea mea. Hai să mergem prin Scriptură, să vedem cât este de important mutare. Biblia spune, asta o să citesc, celălalt o să menționez doar. Biblia, de exemplu, spune așa. Geneza 2:15. Domnul Dumnezeu a luat pe om și l-a așezat în grădina Edenului ca să lucreze și să o păzească. Prima mutare. Dumnezeu face om, dar Dumnezeu îl mută în grădină. Nu îl lasă în natură. Îl mută în grădină plantată de el. Prima mutare. L-a luat și l-a pus în grădină. E cineva care mă ascultă. Te lupți, ai bătălii. Lasă-l Dumnezeu să te mute. Problema ta este că nu lași pe Dumnezeu să te mute. Tu vrei să rămâi în același loc și vrei că lucrurile să se schimbe. Nu. Chiar Dumnezeu El însuși, până nu lași să te mute, nu poate transforma viața ta. Trebuie să te muți. Trebuie să lași pe Dumnezeu să te introducă, să te mute într-o altă realitate. Adam. Dacă ne ducem la Avram, Dumnezeu merge la Avram și zice, Avram, ies din rudenia ta, din casa tatălui tău, în țara care o să ți-o arăt, mutare. Trebuie să pleci de unde ești, să te duci unde îți arăt, mutare. Nu cunosc un superglu mai puternic decât religia superficială. Cineva n-a înțeles ce am să zic. Dacă există ceva care lipește oameni dintr-un loc și nu le lasă să se mute, e religia superficială. Când pentru Dumnezeu e important să te mute. Dar religia superficială e orchestrat încât oamenii sunt așa manipulați că li se spune că cumva dacă schimbă ceva sau se mută, s-au dus în iad. Manipulare completă și totală. Mutare. De cine să mai vorbesc? De Iacov, care a trebuit să se mute din casa lui, să se ducă la Laban. Ca acolo, binecuvântarea care a primit în casa tatălui său s-a explodat în manifestare când s-a mutat la Laban. Apoi când și-a împlinit scopul acolo, s-a mutat din nou înapoi. Deci vedem, omul nu se mută doar o dată neapărat.
De cine s-a vorbit? De Iosif. De Iosif. Frații lui l-au vândut, dar ce crezi că era? Trebuia să se mute în Egipt. A avut vis în casa tatălui său. Dar ca să se împlinească acel vis, trebuia să se mute într-un alt loc. Ai. Câte Iosife n-au ajuns în casa lui Potifar, n-au ajuns în închisoare, n-au ajuns să stăpânească Egipt, pentru că niciodată nu s-au mutat. Și cu siguranță sunt multe alte exemple. Daniel a fost luat în captivitate, s-a dus unde? În Babilon. Dar acolo în Babilon, o taret în inima lui să nu se spurce. Acolo i s-a dat o înțelepciune care nu avea nici când era în Israel. A trebuit să se mute. Deci mutarea este o temă constantă în Scriptură. Ok. Ai totuși să fast forward. Ajungem în Evangheliile. Domnul Iisus se naște. Un înger vine și vorbește Iosif. Ia copilul. Fugă. S-au mutat în Egipt. S-a dus în Egipt să se ascundă. Deși Domnul Iisus a știut ce înseamnă să te duci într-un loc secret, într-un loc tainic, să te ascunzi. Unele din problemele noastre provin din faptul că nu știm să ne ascundem. Dar vorbesc spiritual aici. O să ajungem acolo. O să încerc să fiu mai explicit. Nu știm să ne ascundem. Suntem prea vizibili și previzibili. Și de acolo se nasc multe probleme. Frate, uneori trebuie să te ascunzi. Sora, uneori trebuie să te ascunzi. Uneori trebuie să știi să mergi la locul ascuns. Nu există profunzime. Și Domnul Iisus zice, una din probleme a unul din pământ care primește Evanghelia cu bucurie, zice așa, n-are rădăcini, n-are profunzime. Nu există profunzime fără locul ascuns. Nu există profunzime spirituală fără să experimentăm această realitate numit locul ascuns. De multe ori Dumnezeu a vrut să te mute acolo, a vrut să te ducă acolo, dar n-ai vrut. Unii Dumnezeu încă încearcă, dar încă în patinare, nu ca de cocos. Pentru că nu înțelegem ce ne așteaptă acolo. La acest loc ascuns. Frate, Domnul Iisus zice așa. Iar tu când te rogi, iar tu când te rogi, iar tu când te rogi, intră în odăița ta și roagă-te Dumnezeu care este inascuns, care vede inascuns. Este rugăciune și rugăciune. Aș vrea să-ți prezint o realitate spirituală, unde rugăciunea devine un loc. Iar tu când te rogi, intră. Poți să te rogi fără să intri, dar poți să te rogi și la un moment dat se deschide crăpătura stânci. Poți să te rogi și la un moment dat intri undeva
Hey. De câte ori Dumnezeu vrea să ne ducă acolo. Vrea să ne ducă la crăpătură stingi. Dar noi suntem încă prea ocupați. Nu-i vedem rostul. Nici nu înțelegem realitatea. Frate, există. Da, de exemplu, poate uneori ai citit mărturii de persoane care, la un moment dat, când se rugau, nimeni nu mai putea să intre în camera unde erau. Pentru că atunci rugăciunea lor nu mai era doar rugăciune. Au intrat într-un loc. Și oricine nu a fost invitat, n-are cum să intre acolo. Rugăciunea are adâncimi. Mă opresc aici astăzi. Dar înțelege, chiar când am fost mântuit, mântuirea noastră nu se putea face fără o mutare. Biblia zice, El ne-a mutat din întuneric în împărăția luminii. Fără mutare nu există schimbare. Acum, ce trebuie să înțelegi? Această împărăția luminii este vastă. Este în dimensiuni și nivel. Deci, odată ce ești mutat în împărăția luminii, mai trebuie să ne mutăm la dimensiuni și la nivel. Există aspectul când Dumnezeu te mută. Există aspectul unde Dumnezeu zice, tu mută-te. Enoch a fost mutat la cer. A fost o mutare. Ilie a fost mutat la cer. În ambele cazuri, Dumnezeu i-a luat. Există o dimensiune a mutării care e făcut din mâna lui Dumnezeu. Dar există o dimensiune a mutării care este responsabilitatea omului. De aceea Dumnezeu poate să zică la Avram, ieși. De aceea Dumnezeu poate să zică la Ilie, du-te la Cherit. De aceea Dumnezeu poate să zică la Ioan, urcă-te aici. Mutare, frate. Mutare, sor. Roagă-te ca săptămâna viitoare cu ajutorul lui Dumnezeu să mergem mai adânc. Cum am zis, unele schimbări nu vei putea să le experimentezi până mai întâi nu te muți sau nu te lași mutat de Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvinteze.